Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc sărbători fericite, pentru că mi-am dat seama foarte târziu că ne apropiem de Paște și, zic, hai să nu rămân fără să vă urez Paște fericit. Așa că să ne vedem cu bine după Paște, să sărbătoriți frumos și hai să începem cu primele 3 mesaje pentru voi, mesajele bonus pentru luna aprilie. Primul mesaj, fericire, wow, Doamne ajută, repetiție, ok, și ia uite și aici la voi în călceală, cred că sunteți a 3-a zodie la care a ieșit, a 3-a sau a 4-a zodie la care a ieșit, dar cred că a 3-a. Acest labirint mental. Iar aici avem oportunitate la capătul cărților. E ca și cum, dragă vărsător, a fi fericit, ca și cum încurcate sunt căile Domnului ca să găsim fericirea. Ce înseamnă fericirea pentru tine? Pentru că pentru fiecare dintre noi e diferit, dragii mei. Unii ne simțim fericiți pentru că, nu știu, am escaladat această viață și am ajuns departe din punct de vedere, nu știu, financiar. Alții suntem fericiți că avem o relație sănătoasă, alții suntem fericiți că, nu știu, ne-am dezvoltat din punct de vedere intelectual. Ce e fericirea? Ce te face fericit? Cum te simți tu fericit, da? În ce contexte? Pentru că aici, după cum am zis, sunt încurcate, sunt căile Domnului în legătură cu fericirea asta. În această lună, vărsătorii au oportunitatea sau, e ca și cum aici, dacă o luăm ca pe un mesaj transmis de aceste minunate cărți către voi, vi se spune, ai oportunitatea să fii fericit. Vrei să o accepti sau vrei să rămâi încă încurcat în propriul labirint mental? Îmi vine să spun că unii dintre voi oscilați de ceva vreme oscilați între fericire și, nu neapărat nefericire, ci între fericire și altceva. Poate fi o zonă, hai să spunem așa, mentală, nu știu dacă neapărat periculoasă, atenție. Mintea noastră de foarte multe ori ne induce în eroare și ne spune că mereu ne lipsește ceva, Domne, ca să fim în totalitate fericiți. Mereu ne va lipsi ceva, da? Există niște proverbe care pentru mine sunt tâmpite, care spun că dacă ai bani, da, dacă ai o situație materială bună, nu o să ai parte de un partener de viață. Dacă ai o relație bună, nu o să ai bani niciodată. Mie mi se par scoase din context toate aceste rahaturi, așa că mi se par rahaturi. De ce să nu poți să le ai pe toate, Doamne? Cine zice că nu? Cine zice că nu? Fericirea este un stadiu emoțional, o stare emoțională, am vorbit în jumătate ca întotdeauna. E o stare emoțională și mentală. Cine este responsabil de stările lui mentale și emoționale? Eu, nu e așa? Așadar, alegi să-ți dai oportunitatea să fii fericit în fiecare context sau te tot învârți, că aici avem o repetiție, tot insiști să te învârți în acest labirint de lipsuri care să te ducă să te simți cu adevărat fericit. De ce nu înveți să fii fericit cu ceea ce ai întâi, fără să îți mai lași mintea să te complice și să îți tot spună că dar stai că n-am Cutărescu, n-am cu tare lucru, da? Învață să te bucuri de ceea ce există în viața ta în momentul ăsta și ocupă-te, Doamne, că aici e vorba de a te deschide, da? Deschide-te, uite-l pe ăsta cum stă aici, cu mâinile în sus, nu că tu ar trebui să faci același lucru, însă e vorba de a mă deschide să vină.
să vină abundența de pe peste tot. Da? Îmi venea să zic o prostie acum. Hai să vedem. Nu știu de ce, cu voi așa mă simt foarte relaxată să pot să zic multe prostii. Bine, nu sunteți singurii cu care singura zodie unde vorbesc așa mai porcos, dar na, hai să vedem, mai departe. Eu îmi permit că na, am energie de vărsător destul în mine cât să îmi dau drumul să fiu. Pajul de spade. Curiozitatea este un tip de magie, da? Ce-ar fi să investighezi tu așa stări pe care vrei să le simți și să practici? Pajul de spade este învățăcelul din tarot, este ăla care pune burta pe carte și sau este cel care investighează, începe să, e foarte curios, începe să adune informații despre ce aici în cazul vostru, despre a fi Doamne fericit odată, da? Ce-ar fi să pui, cum am zis, nu neapărat burta pe carte, că doar aici nu vorbim de du-te la facultate, că nu facultatea te va ajuta să fii fericit, stai liniștit. Aici e vorba despre, cred că s-a trântit o ușă în casă, că erau geamurile deschise, m-am speriat. Curiozitatea este un tip de magie, adică cu cât ești mai interesat să obții această stare de fericire, cu atât mai mult vei intra pe această cale cu un obiectiv, cu un singur obiectiv, da? Și te vei ocupa, bineînțeles, aici este vorba despre a te studia pe tine, despre a studia ce înseamnă pentru tine fericirea și a te deschide să începi să nu să primești, că nu primim nimic gratis. Noi până nu facem eforturi putem să fim spiritualiști cât vrem noi, legea atracției, frecție la picior de lemn dacă nu facem ceva. Așa că nu stăm să cadă pică pară mălăiață, ci punem una și facem. Și totul începe în primul rând de la a-ți potoli mintea întortocheată și nehotărâtă, probabil, și a începe să te centrezi cu adevărat cu acest paj de spade care spune începe să te deschizi, să fii curios și să investighezi ce te face pe tine fericită. Poate unii dintre voi nici măcar nu știți cu adevărat ce nevoi aveți ca să vă simțiți fericiți. Eu am cunoscut persoane. Deci nu e niciun fel de, că aici nu e critică și nu e niciun fel de rușine. Doamne, dacă eu nu investesc să mă cunosc pe mine și să știu ce îmi doresc, o să stau să mă învârt în cercul ăsta vicios, da, în labirintul ăsta toată viața mea, neajungând de fapt să cunosc fericirea. Așa că, dragii mei, cam astea sunt mesajele. Avem moartea. Faceți ordine în viață. Faceți-vă ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. Deci, despre ce vorbim? Burta pe învățat. Aici avem o persoană care are mătura în mână și dă gunoi afară din casă. Scapă de tot ceea ce e toxic în tine. Toxic la ce mă refer? Tot ceea ce nu îți este de folos, dragă vărsător. Dacă ai aceste tipare repetitive, fie ele de gândire întortocheată, fie ele de tipare comportamentale, mereu repeți același comportament care nu e ok pentru tine, da? Nu e ok pentru tine, te împiedică să ajungi la această fericire. Urmărește-ți, da, învață care sunt tiparele tale și scapă de ele. Cum scapi de ele? Dacă ai nevoie de terapie, te duci la terapie, dacă nu poți singur, dar cu cât te auto-observi și te auto-educi, pe celălalt canal voi filma, după ce termin zodiile, voi filma material despre autoeducație, da?
Și când spunem autoeducație, în românește sună foarte deranjant, să spunem așa, pentru că e ca și cum, adică ce vrei să spui, eu nu știu, eu nu sunt educat. Autoeducația nu are legătură cu educația care o primim de la până la 7 ani, da? Ăia 7 ani de acasă, nu este educația pe care o primim la școală, autoeducația este a te auto-observa pe tine, a învăța cum funcționezi tu, cum simți tu, de ce simți cum simți, să-ți pui ordine în emoții, să-ți pui ordine în cap și să ieși din labirinturi. Despre asta voi vorbi în acel material. Așa că nu este vorba despre niciun fel de jignire sau Doamne ferește, da? Așa că aici învață să intri în tine și să scoți tot ceea ce nu îți servește pentru a putea fi fericit. Scapă de persoanele toxice. Moartea este cartea Scorpionului. Scorpionul are legătură cu tot ceea ce este toxic, da? Tot ceea ce ne intoxică pe interior, pe exterior. Tot ceea ce, toate persoanele care nu că nu-ți aduc beneficii, nu sunt benefice pentru tine, pentru creșterea ta, pentru cunoașterea, autocunoașterea ta, pentru ca tu să fii fericit, scoate, Domne, odată toxicii sau, nu știu, persoanele alea aiurea în viața ta care doar îți ocupă spațiu și timp, da? Aici e vorba, moartea vine cu mesajul schimbare profundă, radicală, cam asta e. Mai departe, 5 de cupe, ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. 5-ul de cupe este cartea tristeții, este cartea depresiei, este cartea trecutului, este cartea celui care are lipsuri emoționale, da? Cartea plângăciosului, celui care stă așa în mintea lui și se plânge toată ziua că aoleu, văleleu. N-am daia, nu că n-am daia ca fizic, da? Nu știu, n-am o relație sau nu găsesc pe nimeni sau nu sunt fericit în relația mea sau n-am un job, nu? Dar aici e vorba despre plângăceală. Stai, unii dintre voi, că nu e despre toată lumea, bineînțeles, unii dintre voi sunteți într-un labirint, da? Într-un mental labirintic, ca să vorbim așa mai pe limba vărsătorului, care este foarte pesimist, prăpăstios, nu vede absolut niciun fel de oportunitate, nu se simte fericit, dimpotrivă este foarte trist și depresiv, apatic și în toate felurile. Aici mesajul 5-ului de cupe este ceaiul vărsat nu e sfârșitul lumii. Orice s-a întâmplat în viața ta nu te descrie în totalitate, dragă vărsător. Fericirea ține de noi. Dacă tu alegi să stai doar în această stare, insist, ai o problemă din cauza acestei minți labirintice. Aici e ca și cum unora dintre voi vi s-au necat toate corăbile. Nimic nu... E un mare dezastru, nimic nu mai merge bine, dar e o stare emoțională și mentală, da? Deci aici e vorba despre, ok, vezi de ce, de unde vine, investigează aici cu pașul ăsta de spate, de unde vine, Domne? Că dacă înainte ai fost sau cândva ai fost fericit, de ce acum ești atât de jalnic? Nu-i sfârșitul lumii, poți să te ridici de la pământ. Aici nu, dar în tarotul clasic 5 de cupe o să-l caut, că trebuie să facem acum, îmi pare rău că vă țin pe loc, dar este foarte important să înțelegem simbolistica cărților de tarot, da? Și mai ales în context unde se arată foarte, hai să spunem, proeminent, da? Ce se întâmplă aici în viața unora dintre voi. Da, se ascunde... Uite că l-am găsit. În cursul de tarot pe care l-am pe acest canal, am explicat această carte. Da, hai să o reluăm aici. Vedem această persoană care are 3 cupe vărsate în fața ei, ea se uită în spate înseamnă trecut, iar
În spatele acestei persoane avem două cupe în picioare. E ca și cum persoana asta plânge după, da, ceva ce a pierdut sau n-a avut, însă are oportunitatea, da? Are oportunități, toiul de cupe ce este? O relație, o conexiune foarte bună cu o altă persoană sau o altă oportunitate de a face lucruri bune sau de a avea, de a obține lucruri bune. În afară de aceste cupe, avem în lateralul acestei persoane, unde e aici, un pod, da? Acesta alb, da? Avem un pod care simbolizează o altă traiectorie, să spunem așa. Deci e ca și cum persoana asta, dacă și-ar ridica ochii de la pământ, pentru că ea este în fața unui râu aici, da? Dacă și-ar ridica ochii de la pământ și nu ar mai privi doar la ce nu are sau ce a pierdut sau ce n-a avut, da? Ea ar putea să vadă acele noi oportunități. Ar putea să vadă că râul ăsta poate să-l treacă pe partea alaltă folosindu-se de unde e, de acest pod. Da? Deci aici e vorba despre alegerile sau nu că alegerile, noi alegem dacă ne conformăm așa să stăm doar să ne plângem sau hotărâm, Doamne, să ridicăm capul de la pământ și să vedem că mai există și alte lucruri și oportunități frumoase în această viață. Nu doar ce am avut și ce am pierdut sau ce n-am avut sau, vai Doamne, nu mai am și mor. Deci aici e vorba despre ridică capul de la pământ. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Ai pierdut, toți am pierdut, stați liniștiți că n-a scăpat nimeni în această viață fără eșecuri sau fără abandon sau fără suferință. N-a scăpat nimeni, așa că ieșiți din acest labirint și ridicați capul de la pământ și dați-vă o altă oportunitate să începeți să căutați cu adevărat această esență a cuvântului fericire, ce înseamnă pentru voi și duceți-vă și deschideți-vă. Caleașca avem aici la capătul cărților. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc, poftim. Ce vrei să-ți mai spun mai mult de atât? Cărțile astea, acum eu nu știu dacă sunt în sintonie cu energia mea sau dacă sunt în sintonie cu povestea unora dintre voi. Avem o persoană care stă pe bicicletă, dar pare că stă pe bicicletă. Are un melc aici lângă ea, da? Lângă bicicletă. Și e ca și cum are o pălărie pe spate și e ca și cum bate vântul, că își ține pălăria să nu-i zboare. E ca și cum pedalează împotriva curentului. Caleașca în tarotul tradițional este o energie de acțiune pe un obiectiv foarte clar. Nimic nu îmi stă în cale. Când apare caleașca, hai să spunem că mesajul ei este ăsta. Da? Nimic nu ar trebui să stea în cale. Nu lăsa nimic să te țină pe loc, pentru că mesajul practic asta spune. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Pune-te în mișcare. Caută tot felul de oportunități care să te ajute să te simți fericit. Chiar și dacă e vânt și ploaie acum în viața ta, deschide-te. Nu mai repeta tiparele astea mentale în care te țin gândurile tale, să-ți inducă numai tristețe, da? Numai lipsuri. Nu, aici e vorba despre capul sus, măi, vărsătorule, odată. Și pune aici și fă ceva pentru tine. Sau fă lucruri pentru tine. Dar învață să te și bucuri de ce ai, că aici poate fi o mare problemă pentru unii dintre voi. Izolare avem.
Lasă-ți fostul să plece din capul tău și relație karmică. La capătul cărților avem sare și piper. Pentru cei care aveți o relație, aici e vorba despre un fost partener care probabil, acum nu știu, că e un fost partener de-al tău, că e un fost partener de-al partenerului tău actual. Aici vorbim despre faptul că repeți, mie vine să spun că repeți o relație karmică. Nu știu dacă e vorba despre fostul partener, mă rog, relația pe care a avut-o cu fostul partener are aceeași e asemănătoare cu relația pe care o ai cu actualul partener. Poate fi pentru unii dintre voi, pentru că aici avem o repetiție. Ca și cum totul începe, suntem bine la început, fericire, nu știu ce, după o perioadă văd anumite lucruri care se repetă din fosta relație pe care am avut-o, se repetă în actuala mea relație. Este o mare provocare pentru mine să pot să-mi dau seama, băi, ce se întâmplă. Nu pot să-mi dau seama până când eu nu încep să schimb anumite, hai să le numim, cum am zis, comportamente, că până la urmă ține de noi ca relația în care, când ieșim dintr-o relație, să intrăm în alta și să nu repetăm același gen de relație, ține de noi. Trebuie să facem schimbări în comportamentul nostru. Dacă noi, în relația cu fostul partener, nu știu, faptul că eram fericiți, era foarte multă era multă sare și piper, adică era totul bazat aici pe foarte mult hormon, era incitare foarte multă, da, era tot timpul joacă, era tot timpul, habar n-am, acea adrenalină de care unii dintre noi avem nevoie. Și în relația actuală nu ești fericit pentru că ori nu ai, da? Ori nu ai acea sare și piper, ori o ai și totuși nu poți să... Bineînțeles că partenerii sunt diferiți. Se aseamănă anumite lucruri sau nu se aseamănă deloc, dar gândul tău, într-un mod repetitiv, poate fi la fostul partener. Sau fostul partener este mărul discordiei dintre tine și actualul partener. Poate să fie și asta pentru alții dintre voi. Pentru că aici e vorba despre a aduce în context, o repetiție, da? A aduce în context o chestie toxică care are legătură, o chestie toxică, adică conversații urâte, poate certuri între voi doi, acum în actuala relație, care îl implică pe fostul partener. Da? Sunt foarte multe persoane care fac chestia asta. Nu poate să trăiască, Doamne, fericiți în actuala relație pentru că tot timpul și fostul tău și nu știu ce și ce știu eu, prostii care se spun. În loc să ne centrăm, da? Să ieșim din cacao asta mentală, că așa a fost etalarea la voi data trecută, în loc să ieșim din cacao mentală, stăm și ne afundăm mai rău în ea, complicând relația actuală pe care o avem. Și atunci, normal, că stăm și ne plângem și suntem triști și pesimiști și vai de mine. Ia aici trezirea, pajul de spade, da? Puneți mâna și observați tiparele, observați discuțiile despre fostul partener pe care îl aduceți în relația actuală. Partenerul cu care sunteți în momentul de față este un partener karmic. Tu trebuia să întâlnești această persoană ca să ce? Ca să te scoată din încălceala mentală în care trăiești. Dacă e grea relația, da, plină de toxicitate sau ce știu, multe lucruri urâte și foarte mult plâns aici și foarte multă tristețe, izolare. Aici mesajul spune este momentul să te deconectezi de toată lumea. Poate că este momentul să rămâi, nu știu, izolează-te o perioadă și de partenerul de viață. Nu știu, ia-ți o săptămână, 2, dacă ai nevoie, du-te și stai singur și vezi cum te simți după aia. Da? Dar nu să stai singur ca să stai tot în încurcătura ta mentală și să zici
nu știu, ori că ți-e dor de fostul partener, habar n-am, ori că îl urăști și nu mai sta cu gândul la el indiferent cine este fostul tău partener. Aici e vorba de o curățare, îmi vine să spun, interioară, ca tu să poți să observi după aia, după ce stai o perioadă singur, să observi, domne, am motive de fericire lângă persoana asta cu care sunt, mă face fericit, în ce fel mă face fericit, da? Ca să ies odată din contextul ăsta de, nu știu, de repetiție. Să nu mai repet aceleași tipare de comportament sau de gândire. Scoateți fostul din capul tău, este unul, nu știu, trebuie să te speli de partenerul ăla, să te purifici, indiferent dacă a fost sau nu, hai să zicem așa, frumoasă, dacă era frumoasă, erați împreună aici, cam asta e ideea, da? Trebuie să reflectăm un pic asupra lucrurilor. Pentru cei singuri, unii dintre voi sunteți foarte, hai să spunem așa, singuratici, da? V-ați închis în voi și nu știu dacă e vorba doar de închidere în voi. Pentru unii dintre voi poate să fie o depresie, atenție, sunteți încălciți într-o tristețe foarte mare. Poate că nu ar strica să mergeți să faceți terapie cu adevărat. Când suntem în depresie, noi nu ne dăm seama, dragii mei, că suntem în depresie. Ideea de fericire există și la voi. Vreți să fiți fericiți, vreți să aveți o relație. Dar la voi a apăsat foarte tare, îmi vine să spun, nu știu dacă apăsat e cuvântul corect, atenție. Cântărește foarte mult o fostă relație pe care ați avut-o. Nu, insist aici. Eu cred că a fost o relație foarte urâtă pentru unii dintre voi, a fost cu foarte multă toxicitate, unde voi nu ați avut v-a lăsat foarte multe cicatrici acea fostă persoană, dar aici e vorba despre faptul că ați avut de învățat, pajul de spade ne arată o lecție, dar cu ceea ce ați rămas, da, în urma acelei relații și acelei persoane, este doar cu garda sus. Și de-aia vedem foarte multă izolare aici. E ca și cum nu te mai bucură nimic, ca și cum tu nu mai vezi sare și piper în oameni. Nu mai vezi pe nimeni cu alți ochi decât cu acei ochi care sunt plini de cicatrici. Mi s-a ridicat pielea pe mine, nu știu a cui este povestea asta dintre cei singuri, însă aici, da, într-adevăr, aveți ceva vreme de când stați în această stare și dacă s-a instalat deja depresia cu adevărat și nu vă dați seama, ca să ieșiți de acolo, dragii mei, să găsiți ieșirea din această stare și să se producă schimbări în interiorul vostru, nu rămâne altceva decât să nu mai stați pe loc. Să căutați orice, de-aia am spus terapie, căutați modalități din care să vă ajute să ieșiți de aici. Nu pot să spun aici că va apărea cineva în viața voastră, nu. Aici prea multă tristețe, prea multă poate unii dintre voi nici nu mai sunteți triști. Unii dintre voi sunteți goi, îmi vine să zic, pe dinăuntru. Nu mai simțiți atracție către nimeni, nu mai simțiți nevoia de a avea pe cineva lângă voi
ci pur și simplu sunteți cu garda sus și izolați. Vă duceți la muncă, vă întoarceți acasă, ați încheiat ușa după voi, la revedere. Nu vreți să vedeți, nu vreți să auziți. Nu socializați, probabil, da? Pașul de spade vorbește despre curiozitate, ce înseamnă. Doamne, mă duc, spadele sunt vorbe. Mă duc, ies în oraș cu fetele, habar n-am, nu contează. Intru într-un grup social, îmi schimb un pic atmosfera emoțională, da? Ies din cercul ăsta de pesimism, tristețe și atât a stat cu gândul la relația asta urâtă pe care ai avut-o. Da. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc, dragă vărsător, singur. Ok, ia uite, a sărit ursul, care înseamnă putere. Putere și inteligență. Avem trandafirii, romantism și dulceață. Da? Și avem ușa, oportunități din nou. Deci aici vorbim despre faptul că vărsătorii au oportunitatea și avem casă aici, al doilea mesaj, oportunități și casă. Vărsătorul are oportunitatea, începând cu această perioadă, dacă începe să se auto-observe, să-și vadă tiparul repetitiv de gândire și de comportament, aici veți avea oportunitatea să, dacă vă deschideți, bineînțeles, și vreți, și puterea să ieșiți din această stare, din această încurcătură mentală, din acest labirint și să începeți. Pentru unii dintre voi e posibil aici să puteți face mari schimbări în viața voastră. Inclusiv în relația pe care o aveți, să începeți să introduceți dulceața și romantismul. Ajunge, Domne, atâta adus în context pe fostul partener, ajunge atâta jelire și poate vă spuneți lucruri urâte aici, depinde foarte mult, ajunge de atâta răceală și izolare între voi, ajunge cu toate astea. Introduceți un pic de atenție, romantismul nu este ăla care ne-l arată, nu știu, Romeo și Julieta și alte rahaturi. Romantismul este, hai să spunem așa, comportamentul mai atent, da, față de celălalt și față de relație. Doamne, dacă suntem în relația asta, hai să fim atenți unul cu celălalt, să fim mai dulci, da, vorba dulce mult aduce, nu stăm toată ziua să ne certăm sau, ce știu, alte lucruri. Aici e vorba despre asta. Iar cei singuri, bineînțeles că veți avea oportunitatea să aveți o relație romantică după ce, bineînțeles, voi schimbați aici anumite lucruri, mergeți la terapie, nu știu, există posibilitatea. Avem barca, direcție și călătorie. Trebuie să ai o direcție, exact cum am spus cu caleașca, trebuie să ai un obiectiv foarte clar. Călătorie, casă, avem aici, pentru dintre voi poate că dacă schimbați locul, schimbați norocul, cum se zice, poate fi vorba despre o schimbare de casă, da? Pentru alții dintre voi să faceți o călătorie ca să puteți să, dacă avem aici acest mesaj de izolare, pleacă singur dacă îți permiți, da? Ieși din relația în care ești, du-te și stai singur o perioadă, dacă îți permiți să te duci, nu știu, uite, aici am o barcă, du-te într-o croazieră tu singură, ca persoană și stai acolo și, nu știu, bucură-te, că de aia vorbim aici, de a găsi modalități de a fi fericit și în același timp de a nu mai sta în contextul ăsta repetitiv de a te gândi doar la rău, doar la prăpăstioase aici, gânduri prăpăstioase, da? De-aia, dacă vă permiteți, mergeți, dragii mei, într-o călătorie singuri. Că e pe barcă, că te duci în vârf de munte, într-o cabană, nu contează. Undeva unde tu te simți confortabil, da? Unde îți face plăcere.
pe TikTok a comentat cineva la vărsător că am zis eu cu cacao mentală și a zis că am zis eu la sfârșitul etalării probabil ce faceți cu cacao aia mentală și el a zis mătreață. A fost super haios. Da. Fii prioritate în viața ta. Dragii mei, dacă noi nu ne prioritizăm pe noi și prioritizarea nu înseamnă egoism, încercați să investigați mai profund ce înseamnă egoismul nesănătos, că există sănătos și nesănătos, ce înseamnă a mă prioritiza, da? Investigați. Riscă-te aici ca și cum riscă-te, Doamne, să faci schimbări în viața ta, riscă-te să ieși în repetiția asta, riscă-te, dă-ți voie să-ți scoți fostul partener din viața ta, că poate nu e în capul tău, ci e doar prezent în relația ta, pentru cei care aveți relație. Și preia controlul propriei tale minți, propriei tale povești, da? Deci aici mintea ta este pe o poveste urâtă, mintea ta este depresivă, mintea ta este cea care este pesimistă, da? Deci aici pune mâna și preia controlul pentru că te controlează ea pe tine. Uite aici ești, te tirezi în mâna minții tale. Nu știu ce să zic mai mult de atât, deja etalarea, cărțile, mesajele se repetă. Omoară-ți dragonii. De ce ți-e frică? Dragonii sunt acele animale mitologice care n-au existat, dragii mei, oricât ar încerca ei să ne facă să credem că au existat, n-au existat. Dragonii reprezintă metaforic, da? Sau simbolistic vorbind, fricile noastre. Aici avem o persoană în această fotografie, o persoană care are un picior bionic, da? Este o fată, mă rog, o femeie tânără, pare că e, cu o spadă în mână. Acei dragoni s-au așezat pe casa ei, pe acel castel. Ea nu mai poate să intre în casă. Sau n-a mai putut, s-a izolat o perioadă, n-a stat în altă casă și acum s-a hotărât să se ducă să își preia casa că ea ei. Așa, cu piciorul la bionic, fiind femeie, și-a luat spada în mână și a plecat să-și omoare dragonii care stau pe acoperișul casei ei. Ea preia controlul vieții ei. Ca să ne omorâm dragonii, fricile sau ce-or fi acești dragoni pentru fiecare dintre noi, insist, nu ne rămâne altceva decât să mergem să facem terapie. Dacă nu o putem face singuri, această schimbare interioară, această transformare interioară, moartea, renașterea, da, deci aici e vorba despre a face curat în interiorul tău și în exteriorul tău, cum am zis la început. Dacă nu o putem face singuri, mergem și căutăm consiliere, mergem, căutăm terapie, mergem, căutăm ce trebuie să căutăm, dar facem, nu stăm doar să mergem să ne plângem și atât. După aia practicăm, că de aia nu funcționează nici măcar terapia, că mergem și ne plângem și vorbim despre trecutul nostru, 15.000 de ședințe și cam atât, tot acolo rămânem, da? Rămânem în cercul vicios. Cam asta e, dragii mei vărsători, nu mai am altceva. Foarte interesantă etalarea voastră, vă pupăcesc și ne vedem pe aici, pe dincolo, pe unde vreți voi. Ceau!